Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la o nouă etalare în ceașca de cafea. După cum puteți observa, avem două variante. Varianta numărul 1, vreau să te cunosc mai bine, și varianta numărul 2, te urmăresc zilnic. Așa că vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Iar eu voi începe cu prima variantă și anume vreau să te cunosc mai bine. Hai să vedem ce vrea în această ceașcă de cafea. Se pare că aici foarte mulți dintre voi sau foarte multe dintre voi ați trecut printr-o perioadă destul de grea, ca să zic așa, în sensul că ați avut în trecut o relație cu foarte multe lucruri negative în ea, inclusiv în ceea ce ține de violență verbală, dar mai ales în unele situații a fost vorba inclusiv de o violență fizică. Într-adevăr, ați rămas cu anumite traume, dar se pare că acum sunteți îndreptate spre o vindecare, în primul rând, a voastră, a sufletului și pentru a putea merge mai departe. Văd că vă gândiți destul de intens la o persoană cu inițiala N sau V. Bineînțeles, este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor, dar mai văd aici o persoană cornută, berbec, taur sau capricorn, rac, scorpion, leu, da? Dar bineînțeles că mai pot fi și alte zodii. N-ar fi nimic exclus aici, chiar dacă sunteți separați de această persoană cornută sau rac, da? Sau scorpion, leu, această persoană să vină din nou la voi, să vă contacteze, poate printr-un mesaj, poate printr-un apel chiar. Pentru că, într-adevăr, această persoană își dorește să se reîntoarcă la voi, își dorește să revină la voi cât mai curând posibil pentru a continua relația de unde a rămas. Văd că voi pentru această persoană ați făcut, într-adevăr, în trecut foarte multe sacrificii, foarte multe drumuri. Aș putea spune aici că cumva poate v-ați schimbat stilul de viață de dragul acestei persoane, da, nu neapărat că ați făcut foarte multe drumuri la nivel fizic, dar se poate întâmpla, poate chiar să vă fi schimbat stilul de viață. Însă lucrurile parcă au mers din ce în ce mai rău, parcă nimic nu mai mergea cum trebuie, parcă nimic n-a mai fost ca la început. De ce? Pentru că aici au intervenit terțe persoane din toate direcțiile, ca să spun așa. Aici nu vorbim doar de înșelat, cât vorbim și despre prieteni, cunoștințe care au intervenit, care au spus tot felul de lucruri la adresa voastră, în așa fel încât să ajungeți la o separare. Poate că o parte dintre voi ați rămas inclusiv cu anumite regrete, în sensul că în perioada în care ați avut relația cu această persoană, cineva din familie poate a decedat sau s-a îmbolnăvit sau ceva de genul și voi ați rămas poate cu regretul că vă gândiți că poate din cauza voastră, poate pentru că ați plecat de acasă sau pentru că i-ați creat foarte multe supărări persoanei respective și așa mai departe. Ideea este că este bine să depășiți aceste regrete, aceste momente, pentru că persoana respectivă v-a iertat, indiferent despre cine este vorba. Mai avem aici cuvintele bistric, cu ceva cu b-i-s-t, bistru, sau cineva a suferit o operație și e vorba de bisturiu, nu știu, ceva de această natură. Avem cifra 3,
Mai avem cuvântul compus. Mai avem aici încă o situație în sensul că voi sunteți cei care trebuie să faceți schimbări în viața voastră, în relația voastră. De ce? Pentru că dacă așteptați ca aceste schimbări să vină de la cealaltă persoană, să știți că nu vin. Mai văd aici că trebuie să faceți alegeri, să alegeți poate o altă situație, poate o altă persoană sau poate că trebuie să faceți alegeri în sensul că vă gândiți, aveți și altă posibilitate și vă gândiți ce să alegeți. Este bine să faceți alegerile care considerați voi că sunt potrivite pentru voi. Din câte văd aici, această ceașcă de cafea îmi spune că alegerile trebuie făcute cu curaj în primul rând și în sensul ce vă aduce vouă stare de bine. Nu să vă luați doar după ce spune persoana de lângă voi sau doar ce spun persoanele din jurul vostru, pentru că n-au de unde să știe persoanele din jurul vostru ce este mai bine pentru voi. Mai am aici numele de Jean, ceva de genul, sau Ion, da? Poate să fie și astfel de nume. Mai am niște cuvinte și aș vrea să le descifrez, să vi le pot spune. Dacă aveți în gândul vostru o întrebare, să știți că răspunsul este da. Eu o să vă spun niște inițiale și voi să încercați să formați cuvântul, că poate așa vă dați seama mai bine ce înseamnă. Avem cuvântul G, R, S, E, P și la final avem oțel. Nu știu acum exact despre ce este vorba, dar e clar că este ceva. Voi trebuie să fiți puternici, cât mai puternici, pentru a face alegerile corecte. Mai avem D și C, poate să fie de la un oraș, DC, da? Sau poate că e totuși o inițiale de nume. Văd aici un bărbat cu ochi căprui și cred că are și mustață, care se dă un foarte bun prieten, aș putea spune, dar este o persoană destul de bârfitoare și este o persoană care cumva își vede interesele proprii, indiferent dacă rănește sau nu pe cei din jurul său. Pentru cei care deja sunteți într-o relație de durată, văd că ați depășit destul de multe obstacole, însă acum relația voastră pot să spun că a început să aibă un echilibru. N-aș putea să spun aici nici că este foarte bine, nici că este foarte rău. Este bine aici să fiți un pic atenți sau atente. De ce? Pentru că oricineva încearcă să vă amenințe cu ceva sau este, vă pândește așa, ca să spun, un pericol puțin mai neașteptat. În sensul că, nu știu, poate din neatenție treceți pe roșu, poate din neatenție apăsați mai tare pedala la mașină, da? Dar ideea este că trebuie să fiți în perioada imediat următoare un pic atenți sau atente. Nu se întâmplă nimic foarte rău, dar asta nu înseamnă că nu trageți măcar o sperietură un pic mai tare așa. Din ce mai văd aici, văd că veți merge la o întâlnire cu prietenii sau poate chiar cu persoana iubită. Este o întâlnire plăcută.
Da, și în primul rând văd că aici dacă v-ați despărțit de cineva, această persoană își dorește să se reîntoarcă la voi. Aici putem vorbi despre o persoană de care v-ați despărțit poate de 45 de zile sau poate 45 de ore, cine știe, v-ați certat un pic mai rău acum 45 de ore și ați spus gata. Ei, această persoană își dorește să se reîntoarcă din nou la voi. Și voi pe undeva parcă vă doriți ca această persoană să se reîntoarcă, dar parcă încă nu vă simțiți suficient de pregătite pentru a primi această persoană înapoi în viața voastră. De ce? Pentru că v-a rănit destul de mult. Cam astea au fost informațiile pentru cei de la prima variantă și voi trece la varianta cu numărul 2 și anume te urmăresc zilnic. Bun, haideți să vedem. Aoleu, ce e aici? Ce s-a întâmplat aici? Da, aici văd că sunteți foarte obosiți, nervoși, stresați pe anumite lucruri, situații întâmplate, apărute pe neașteptate. Parcă aveți o viață destul de greu de dus, parcă aveți așa o povară pe umerii voștri, că aveți foarte multe regrete, poate chiar din partea persoanei iubite, aveți foarte multe responsabilități, parcă toate responsabilitățile sunt pe umerii voștri, atât acasă cât și la locul de muncă, și parcă nu mai vedeți luminița de la capătul tunelului. Aici pot să vă spun că, da, se vede foarte clar că aceste responsabilități pe care voi le aveți nu sunt de ieri de astăzi, sunt niște responsabilități din trecutul vostru sau cumva viața voastră, indiferent câte drumuri ați schimbat sau câte persoane ați schimbat în viața voastră, parcă greutatea a rămas tot pe umerii voștri. Când ziceați și voi că gata, acum puteți să respirați, parcă atunci din nou au venit greutățile asupra voastră. Aici este bine și foarte clar să de lua niște hotărâri și să cumva din responsabilitățile voastre să mai dați și altora, pentru că e adevărat că voi vreți să protejați pe toată lumea, dar nu se mai poate. Atenție un pic la durerile de spate, pentru că în perioada imediat următoare sau poate chiar deja aveți niște dureri de spate. Aceste dureri de spate sunt tocmai de la acest stres și oboseală și toate responsabilitățile care apasă pe umerii voștri. Dacă acum nu delimitați responsabilitățile, s-ar putea mai târziu să fie mai rău decât este acum. Deci aici un pic de atenție și la partea de sănătate și la absolut tot, pentru că cum faceți acum, așa veți fi cu sănătatea pe mai târziu. Da, văd că aveți destul de multe dificultăți și nu știți cum să ieșiți din toate aceste dificultăți. Poate că aceste dificultăți sunt inclusiv cu persoana iubită, poate că este o situație în care nu reușiți să scăpați de această persoană, însă trebuie să găsiți o cale de scăpare, pentru că da, într-adevăr puteți să scăpați de această persoană, puteți să vă eliberați de această persoană, însă dacă nu găsiți acea portiță, ca să zic așa, nu veți scăpa prea ușor de persoana respectivă. Da, într-adevăr, persoana respectivă este o persoană destul de narcisistă, este o persoană posesivă, este o persoană destul de geloasă, dar nu este o persoană pe care să vă puteți baza. Mai văd aici un pic de atenție peste 7 puncte, care pot fi 7 ore, 7 zile, 7 săptămâni, dar nu cred că durează atâta, până când cred că veți primi un mesaj de la această persoană și dai un mesaj cumva ca să bage frica în voi, ca să bage spaima în voi. Nu cred că e prima dată când această persoană face acest lucru. Este bine să prindeți un pic de curaj și să nu vă mai lăsați amenințată de această persoană, pentru că nu este cazul. Este timpul să ieșiți din toată această nebunie, pentru că nu vă face bine și mai ales vouă și pentru sănătatea voastră.
Da, din nou am alegere aici. Alegerea stă în mâinile voastre. În funcție de ceea ce alegeți voi acum, așa va fi viața voastră pe mai târziu. Veștile, da, multe vești, mă scuzați, așa. Aveți foarte multe vești, și pozitive și mai puțin pozitive, dar trebuie să fiți curajoși și stăpâni pe situație, indiferent de cât de pozitive sau mai puțin pozitive sunt aceste vești. Într-adevăr, veștile vin și de la persoana iubită inclusiv, dar sunt vești care, cum să zic, persoana asta nu o să înceteze niciodată să vă trimită mesaje, persoana asta nu o să înceteze niciodată să vă spună că vă vrea înapoi, doar de voi depinde dacă mai acceptați sau dacă îi dați bloc acestei persoane odată pentru totdeauna sau dacă reușiți să vă îndepărtați sau nu. Aici chiar dacă voi vă îndepărtați fizic de această persoană, parcă gândul vă rămâne la această persoană, parcă totuși aveți frică că vă revine la ușă și așa mai departe. Cu cât vă gândiți mai mult că această persoană este posibil să revină la ușă, cu atât această persoană va veni. De ce? Pentru că cumva voi cu această persoană comunicați foarte mult la nivel telepatic și în momentul în care voi vă gândiți că vreți să vină această persoană la voi, această persoană vine. Nu neapărat că vă și doriți, da? Dar faptul că este gândul, că transmiteți, această persoană apare la ușa voastră și voi nu înțelegeți de ce. Da? De asta este bine să vă îndreptați gândurile spre altceva sau altcineva pentru a putea scăpa în totalitate de această persoană. Unii sau unele dintre voi, într-adevăr, din cauza suferinței pe care ați suferit-o în preajma acestei persoane, nu reușiți chiar și după ani de zile să vă detașați de această persoană, dar nu pentru că nu ați putea să vă detașați, ci pur și simplu pentru că în permanență stați să urmăriți poate profilul celelalte persoane, să vedeți dacă îi fericit sau nu, sau fericită sau nu. În permanență vă gândiți că și cealaltă persoană trebuie să plătească ceea ce v-a făcut vouă, că n-ar fi drept să fie fericit, fericită și așa mai departe. Însă trebuie să țineți cont de un lucru, că cu cât vă gândiți mai tare la acest aspect, ca persoanei respective să îi se întâmple ceva rău, cu atât acel rău, acea parte negativă vine la voi. Adică voi luați acea parte negativă de la cealaltă persoană și vă îndreptați asupra voastră, iar persoana cealaltă trăiește bine mersi. Și nu înțelegeți de ce cealaltă persoană râde, zâmbește tot timpul, iar voi plângeți. Da? Deci îndreptați-vă atenția doar spre voi sau spre o altă persoană. Aici este bine să vă gândiți destul de mult la momentele frumoase, indiferent cu cine ați avut aceste momente frumoase, dacă în copilărie, dacă în tinerețe sau poate un prieten, o cunoștință v-a făcut anumite momente, clipe, au fost anumite momente și clipe în care v-ați bucurat foarte mult. Gândiți-vă din nou și regândiți-vă la acele momente, pentru că aveți nevoie să vă încărcați cu acele momente de fericire, chiar dacă vorbim doar de niște simple amintiri. Mai avem aici un S și un 7. Da, din tumultul ăsta doar voi mai avem inițiala L. Într-adevăr, sunt niște minciuni care vor ieși la suprafață. Se vor descoperi foarte multe lucruri care până acum poate că au fost în ceață pentru voi, dar acum ușor, ușor ele vor ieși la suprafață și veți afla adevărul, cum se spune, gol-goluț, dar depinde cât de mult vă agățați voi acum de acest adevăr sau nu, dacă vă mai afectează acest adevăr sau nu, da? Că ați aflat sau nu ați aflat ce s-a întâmplat într-o anumită perioadă.
voi trebuie să vă axați mai mult pe prezent și pe ceea ce vreți în viitor, pentru că altfel, dacă vă tot axați pe acest trecut, care poate pentru voi acum n-ar trebui să mai aibă nicio însemnătate, nu veți face altceva decât să atrageți lucruri negative în viața voastră și atunci nu este nimic prea plăcut și prea bun pentru voi. Mai avem aici atenție peste 8 ore sau 8 zile, pentru că cineva din nou încearcă să vă șicaneze, încearcă să vă pună bețe în roate, dar în aceeași măsură e ca și cum totuși în vorbele persoanei respective găsiți un cuvânt de care să vă agățați și de care, cu ajutorul căreia să vă puteți schimba viața. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi, cei de la varianta numărul 2. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!